Dragul meu Cristi, inima îmi tresaltă de bucurie și e copleșită de emoții, pentru că în sfârșit a sosit mult așteptata zi, ziua noastră. Azi celebrăm dragostea pe care o avem unul față de celălalt, iar mai mult de atât, ne amintim cât de frumos a creionat Dumnezeu această relație. Încă mi-amintesc fluturii în stomac pe care îi aveam când ne intersectam privirile și când, din îndepărtare, îmi zâmbeai atât de cald. Încă din prima zi am știut că e ceva special la tine și simțeam că aș putea petrece tot restul vieții iubindu-te. Te întreb în fața martorilor văzuți și nevăzuți dacă din dragoste și nesilit de nimeni dorești să te căsătorești cu Carina și de acum înainte să trăiți împreună ca soț și soție. Da. Da. Dumnezeu să asculte daul tău. Scumpa mea, Carina, cu cât am început să te cunosc mai mult, cu atât mă îndrăgosteam mai mult de tine, de persoana ta, de sufletul tău bun și sincer. Astăzi, la nunta noastră, vreau să-ți promit că voi fi un soț iubitor și grijuliu. Așa cum ai fost tu cu mine în cele mai grele momente, promit că voi fi și eu. Nu voi uita niciodată începuturile noastre și voi păstra mereu flacăra aprinsă. Ești lumea mea, te iubesc. Abia aștept să văd ce a pregătit Dumnezeu pentru noi, să creștem împreună în dragoste față de El și mai mult decât atât, abia aștept să slujim Tatălui nostru ca familie, plin de pasiune. De azi, viața începe să fie mai luminoasă și frumoasă, pentru că ești soțul meu. Datorită ție, totul va fi mai valoros și special. Te iubesc!